Haideți să vorbim astăzi despre ce înseamnă ordinea crescătoare și ordinea descrescătoare a numerelor. Mă voi folosi pentru aceasta de elemente din natură și anume de niște fructe și de cartonașe pe care le-am făcut singură. Am scris cifrele de la 1 până la 3, cele pe care le-am învățat noi până acum. Acum, din fructe am format mulțimi. Vedeți că am mulțimea merelor, mulțimea gutuilor și mulțimea nucilor. Care mulțime are cele mai puține elemente? Mulțimea nucilor. Haideți să o așezăm în partea stângă, pentru că ordinea citirii în care citim noi este de la stânga la dreapta. O așezăm în partea stângă. Care este mulțimea cu cele mai multe elemente? Gutuile, da? Una, două, trei. Este mulțimea care are cele mai multe elemente. O așez în partea dreaptă. Da? Mi-a căzut o gutuie. Uite, o punem la loc. E nărăvașă, nu vrea să stea. Și la mijloc va fi mulțimea merelor cu două elemente. E, și iată, am stabilit o ordine crescătoare. Un element în prima mulțime, două elemente în a doua mulțime, trei elemente în a treia mulțime. Acum, haideți să așezăm sub fiecare mulțime și cifra corespunzătoare numărului de elemente. Pentru o nucă avem cifra 1. Pentru mere, bun, avem cifra 2. Iar pentru mulțimea gutuilor avem cifra 3. Spunem că este o ordine crescătoare, pentru că avem 1, un singur element, sunt cele mai puține, este cel mai mic număr de elemente. Îl avem pe 2 și avem 3, mulțimea cu cele mai multe elemente. Acum, dacă vrem să stabilim o ordine descrescătoare, descrescătoare înseamnă de la mare către mic. Imaginați-vă că le așezăm pe toate pe o scară. Și atunci aici va fi nuca va fi pe treapta cea mai de jos, merele vor fi pe treapta din mijloc, iar gutuile pe treapta cea mai de sus. Ei, acum la ordinea descrescătoare vreau să le așez invers, de la mare către mic. Deci, gutuile vor fi în stânga, pentru că noi citim de la stânga la dreapta, da? Merele vor fi la mijloc, pentru că sunt două, și mulțimea cu un singur element va fi în partea dreaptă. Deci, cele mai multe elemente le are mulțimea gutuilor. Am așezat în partea stângă. Urmează merele și urmează mulțimea cu cele mai puține elemente este mulțimea nucilor, o singură nucă. Și acum, haideți să asociem cu cifrele. Deci, am spus că gutuile sunt un număr de 3. Îl așezăm pe 3 acolo. Cifra 2 sub mere merge, iar cifra 1 sub nucă și avem o ordine descrescătoare. Iată, am scris, n-am mai început cu 1, am început cu 3. 3, 2, 1, de la mare către mic. La fel vreau să faceți și voi, să alegeți elemente din natură și să formați mulțimi, așezându-le în ordine crescătoare sau în ordine descrescătoare, cum am făcut eu. Faceți câte o fotografie și mi-o trimiteți pe WhatsApp.